Dacă tot e trendul cu ciocolată Dubai, astăzi mi-am pus surorile la treabă. Da, hai să începem. Pentru început facem crema de pistacio. Avem nevoie de 500 grame de pistic macinat, 2 cutii, nu cred că o să le punem pe ambele, de lapte condensat. Da, acum Teodora, sora mea ce mică, va pune fisticul în bol. Haide, Teodora, trebuie să pui fisticul în bol. Da, pune fisticul. O să ajut eu un pic, uite așa. Sper că... Vedeți? Este foarte mult, este... Da, cam așa arată. Acum vom veni, bineînțeles, și cu o cutie, eventual dacă mai trebuie 2. Da, haideți să luăm asta. Nu... Să luăm această chestie de lapte condensat. Wow, mamă! Totuși trebuie să mai punem încă o cutie de lapte condensat. Stați așa să nu ne murdărim. Oh, ce bine arată! Cum e timpul să amestecăm? Se amestecă destul de greu. Da, după ce am amestecat compoziția, cam așa arată, o să ne ajutăm și de mixer ca să... Da, am gătat crema de fistic, cam așa arată. Și vom pune cataiful prăjit și făcut de sora mea cea mare, Nelly. Cam așa arată. Și... Da, am pus cataiful peste cremă și o să o amestecăm. Da, uitați cam așa arată combinații cu cataif. Pasul următor este de a topi ciocolata. Pentru a topi ciocolata avem ciocolata africană cu lapte, ciocolată poiana cu lapte, 3 din fiecare, apropo, și avem și 3 cu ciocolata mărui. Da, am terminat de rupt ciocolata, acum trebuie să o punem să se topiască. Da, am terminat de topit ciocolata, acum o să montăm în formele lor. Cam astea sunt. Întâi punem ciocolata în forme, după cum vedeți am pus câteva, cu ajutorul surorii mele că arde. Da, cam așa arată ciocolata în forme. Va veni și pistaciul după ce stă la frigider. Am scos de la congelator formele noastre de ciocolată și acum este timpul să punem pisticul cu cataif. Am umplut formele cu pistaciu și urmează să punem ciocolată. Am terminat de făcut ciocolata, acum o punem la frigider și revenim cu rezultatul final. Da, ciocolata noastră după aia este gata, acum o să o punem pe farfurie și o să gustăm. Cam așa arată ciocolata noastră, româna și... Stai! Wow! Uitați-vă ce interior frumos are! Și hai să gustăm și noi! Este foarte bună! Mulțumesc pentru vizionare! Da, vă pup!